și bine v-am găsit la un nou videoclip de FS19 pe canal. Astăzi vreau să vă arăt 4 TB-uri fenomenale. Primul este acesta. Să-l auziți cum sună și cum e prinăuntru. Are animații, stați să se stingă becul, care a terminat lucru. Deci are animații și dacă prindem puțină viteză, nu acum. Cred că peste vreo 5, așa, gata. Următorul ăsta, un universal 650 de 16 și evident ăsta a terminat lucru. Am crezut că ăla cu costarea. Și să venim să semănăm și încă ceva, am mai băgat un disc. Dacă ne ducem aici la grape cu discuri, avem ăsta. Wow, o să-l cumpăr și pe ăsta. 3000? Nu-i mare. Ia, și tot 4 metri jumătate are? 4 metri 80 are asta. Ei, nu-i nimic. Și vreau să mai cumpăr un nou UTB. Care e acela? E acesta. Uitați-l. E 2000 de euro. Are doar 65 de cai putere. Asta nu prea mă avantajează pe mine, dar îl cumpăr pentru voi. Merg cu asta. O să-l duc pe ăsta în bază. Și asta să mă opresc și să dau chestiile astea. Ok. Așa. Urcă? Ei, urcă. Nu urcă. Ok. Așa. Off. Așteptăm puțin. Alătă, hai să văd. Să vină la puțin. Are o eroare. Are roata puțin intrată în pământ. Ori așa e jocul, nu știu, eu n-am băgat niciun mod să intre roțile la tractoare în pământ. Deci să fim serioși. Acum așteptăm să meargă ăsta. Și următorul. Vreau să vă mai arăt. Uitați. Ăsta pe care nu-l am pentru că nu mi-a plăcut. Nu asta. Ăsta. Nu le-am mai băgat și pe celelalte care le știe toată lumea. Hai mă, încarcă-te. Gata. Ăsta este. E frumușel și ăsta, dar nu vreau să-l iau. S-a izbit asta. Mama. Nu zic că au picat grapele alea jos. Nu au picat. Ce bine. Ce bine că n-au picat. Hai. Și vreau să vă mai arăt unul. Dar bine că nu le-ați văzut aici. Aoleu. S-a văzut un pic. Dar nu cred că v-ați dat seama. Înainte să aducem discul. Hop. Ce ai la ăsta?
Lasă aici. Ia uzi-l. Care vine? Bă, băieți, fix asta vreau să vi-l arăt. Fix asta. E convertit, toate sunt convertite, cele 4 din FS17 și știți că în FS17 ăsta nu are portieră. E fără. Fendul ăsta mai are... Mamă, după aia trebuie să venim să facem balos rotunzi de paie. Așa. Și ăsta e nou TB. Ia, e texturat, frumos. Are exact ca la Mercedes. Insigna de la UTB e pusă exact ca la Mercedes. Și wow! Cât timp exist, tot number one voi fi. Wow! Cine a făcut UTB-ul ăsta are dreptate. Cât timp există, tot number one va fi. Texturat frumos pe la tiranțuri, pe la cuplaj. Și ia să vedem cum se cuplează. Ia. What? Nu înțeleg aici așa. Omul ăla care a făcut UTB-ul e nebun, cred. Da. Nu mai știu ce să zic. Bă, da, chiar pe UTB-uri. Pune și tu ceva pe alt tractor. Îmi place mesajul ăsta. Cât timp exist, tot number one voi fi. Îmi place la nebunie. Ia să văd. Are animații disco. Dacă n-are, e degeaba disco. Dacă n-are animații disco. Are pe naiba, are. N-are. N-are. Are pe terenul nostru. Și v-aș ruga să dați un pumn butonului de like, să facem 5 like-uri și la 5 like-uri dau acest UTB. Îl dau și discul. Discul îl dau în descriere, dar doar dacă facem 5 like-uri. Atât. Pentru că știu că sunt unii care intră pe canal, dau dislike-uri și gata. Dacă nu te mai uita, uită-te 2-3 secunde și gata, nu te mai uita dacă nu-ți place. Vii și faci. Ok. Na. Ok, hai să revenim la ale noastre. Cu TB-ul, ia ce are acolo, un... Nu știu ce e ăla. Ia, are animații? Are. La uși. Hopa, deschid și capota. Vreau să-l văd aici în spate. Ăsta nu se deschide mai mult decât trebuie. Era fain dacă se deschidea măcar nu atâta. Până nu se mai... Ia ajutor. Care e eu? H-ul, ăla e H-ul, ăsta. Tu ai terminat lucru? Eu nu văd. Eu văd că mai ai. Așa că hai la treabă. Nu am timp de stat. O să încerc să dau pe lucrător automat, oricum, cu ajutoare și cu... Așa. Și ceea ce e fain la UTB-ul ăsta e că, ați văzut, oglinda asta e vopsită în tricolor și se vede super... bestial de bine se vede prin ea, dar se vede și din afară și dinăuntru se vede bestial prin oglindă.
Și îmi place acest mesaj. Cât timp exist, tot number one voi fi. Asta e adevărat. Pentru că cât timp există UTB-ul, tot number one va fi. Și uitați, farurile înăuntru se văd. A făcut UTB-ul ăsta n-a fost așa de mântuială făcut. A fost gândit. Da. Ok. Se deschide și capacul la motorină. Sau acolo cred că e motorina, nu? Nu știu, ce o să-l punem și pe asta să vedem. Merge cu discul? Că dacă nu, eu vând discul ăsta. Și cred că o să fac o zi un videoclip de Farming Simulator 19, nu? What? Merge cu 25 la oră. Asta e bun la balotat pentru că merge super repede. Și cred că în episodul viitor o să facem baloți. Și poate o să mai fac eu vreun progres off camera. Nu știu. O să mai cumpăr ceva, o să mai fac bani. Momentan nu avem din ce să facem bani pentru că n-avem nicio recoltă. Discul nu prea e fain. Da. Un header de porumb pentru că o să las discul aici. Și acum îmi place că am două discuri, unul albastru, unul verde. Nu știu. Atât am mai văzut unul roșu, nu? Aș mai căuta o semănătoare, dar de păioase, tot românească. Asta e de rădăcinoase. Hop. Fain. Fain făcut UTB-ul. Și cred că o să mergem sau... What? Nu merge să se cupleze? Ba da, merge. Merge, dar trebuie să... Acum trebuie să nimeresc în mijloc. Că semănătoarea asta e prea lungă. Și mi-e frică să nu se blocheze. Mama, dacă stâlpii ăștia ar fi fantomatici, ar fi super. Cred că aici ne vom opri și noi. Și eu am fost Infinity One. Până data viitoare v-am salutat.